Mi-a spus că sunt multe femei, exclus, eu sunt genul ei. Și în altă ordine de idei, în viață până la urmă te obții ce vrei. În timp mi-au zis ochii ei fel de fel de secrete despre femei. Și-am înțeles că o simplă floare e biletul de intrare în inima ei. Și poate nici nu îți imaginezi de când te căutam, eram ca peștișorul Nemo într-un mare ocean. Acum mai e un du-te vino, e exact ce-mi doream. Poți să spui că sunt nebun, habar n-am. Poate că ai dreptate sau nu, poate că te mint eu sau tu, sau poate pur și simplu sunt ceea ce simți și tu. Tu chiar nu vezi că pierdem timpul? Poate că ai dreptate sau nu, poate că te mint eu sau tu, sau poate pur și simplu sunt ceea ce simți și tu. Tu chiar nu vezi că pierdem timpul. I-am spus că eu nu sunt ca ei, ascuns, n-am niciun obicei. Și în altă ordine de idei, dacă vroiam altceva, mergeam cu ei. În schimb, mi-au zis ochii ei ce să fac, să fiu numai al ei. Și-am înțeles că o simplă floare e singura abordare spre zâmbetul ei. Și poate nici nu îți imaginezi de când te căutam, eram ca peștișorul Nemo într-un mare ocean. Acum mai e un du-te vino, e exact ce-mi doream. Poți să spui că sunt nebun, habar n-am. Poate că